Bună, dragă mea următoare! Bine te-am găsit! Iată ce model frumos de unghiuțe îți prezint astăzi. Încep prin a aplica o jos semipermanentă de la Hollywood Perfect Nails, care este hibrid și are o nuanță de sclipici multicolor. Este foarte, foarte pigmentată, are o consistență superbă. Îmi place foarte mult pentru că acoperă dintr-un singur strat, însă când dai și al doilea strat chiar arată magnific. Datorită ei nu aș fi în căutarea unui pigment oglindă, unui pigment mirror multicolor, deoarece aceasta are efectul exact ca același pigment și sincer o ador. E din tot ceea ce mi-am comandat, din tot ce mi-am pus în coletul respectiv de la Hollywood, pur și simplu e singura care o ador. Din tot ce am desfăcut de acolo, când am văzut-o pe aceasta, am zis gata, ea este superbă, ea este cea mai, este must have Hollywood Perfect Nails. Îmi place foarte, foarte mult, nu știu dacă îți dai seama, draga mea urmăritoare, dar are niște, nu știu, niște sclipici, nu știu nici cum să-i spun, o sclipire așa de frumoasă, niște holograme așa de mărunte și în diferite nuanțe, e super, super, superbă. Am dat pe încet ca să vezi și tu mai frumos așa realitatea ce o văd eu în timp ce lucrez cu această ojă. Este superbă, îmi place foarte mult și sticluța, e de 6 grame și îmi place că e așa de micuță, e pur și simplu purtabilă, poți să iei cu tine în geantă dacă ajungi la bunica la țară și ai și acolo ojă, faci unghii, ai pus-o cu tine în buzunar și e gata. E mai mică decât unir de buze, e atâta de drăguță. Nu știu, mi-a plăcut foarte tare. E atât ca și aspect al sticluței, format, cât și, nu mai spun, de pigmentație și consistență. Îmi place foarte, foarte mult. Bun, și aplic această ojă în primul strat, subțire, pe tot tipsulețul. Tu poți să aplici această ojă imediat după ce ai terminat de finisat apexul, da, formă, lungime, striații de nivelări și așa mai departe. Aplici această ojă splendidă, magnifică. După ce am uscat primul strat, iată ce frumoasă e. Deci e fix, fix ca un pigment miror holografic. Aplic al doilea strat ca să fiu sigură că am acoperire 100%, deși poți observa și tu că aveam și din primul strat, însă fiind un tips transparent, undeva în zona cuticulei mi se mai vedea puțin prin el. Dar nu pentru că ea nu are acoperire, ci pentru că este tipsul transparent. Da? Dacă ar fi pe mâna unei cliente, pe degetul unei cliente, nu s-ar mai fi văzut prin unghie. Și usuc și cel de-al doilea strat la lampă, care, doamne, este, nu am cuvinte, pur și simplu nu am cuvinte. M-am îndrăgostit de această ojă și mi-ar plăcea foarte mult dacă, nu m-am uitat, dacă este și simplu, pe argintiu normal, fără holografic, fără holograme, dar fără să fie multicolor, să fie simplu argintiu. Deci dacă este și argintiu simplu și este atât de pigmentat ca și aceasta, este demențial. Deci trebuie să vă comandați această ojă, pentru că este splendidă. După ce am uscat și cel de-al doilea strat, urmează să aplic Ultra Finish, tot Hollywood Perfect Nails, Ultra Finish Shine Gel Finish, care scrie acolo pe sticluță No Cleanse, adică nu trebuie să degresezi. Este de 15 ml, suficient de mare încât să-ți ajungă o perioadă bună de timp și este foarte, foarte drăguț din partea celor de la Hollywood, că au scris pe etichetă No Cleanse, adică să știe toată lumea că nu trebuie degresat, adică este un finish fără strat de dispersie, adică fără să fie lipicios după ce l-am uscat la lampă. Și iată ce ușor și ce rapid am aplicat acest top, care are o consistență potrivită, nici prea subțire, nici prea consistentă, astfel încât nici nu curge, dar nici nu e greu de aplicat. Urmează să aplic tot de la Hollywood Perfect Nails Carve Gel 01. Este un gel paint, aș spune eu, sau nu am habar foarte bine să-l descriu, dar mi-a plăcut foarte tare că vorba aia, acum îl pui așa stă și
din cauza consistenței pe care o are, pot să aplic sclipici pe el pentru că se prinde foarte bine în el. Mă folosesc de pensulă tot de la Hollywood Perfect Nails. Este o pensulă nail art care la celălalt capăt are un punctator. Este foarte drăguț că e 2 în 1. Și cu ajutorul acestei pensule încep și îmi desenez aici niște forme, că nu le-aș putea spune romburi, triunghiuri sau pătrățele, ci ce îmi vine la mână pur și simplu să meargă repede treaba, pentru că doream un model, visam un model, aici foarte interesant, așa cu tip, nu știu, reptilă să-i spunem așa, cumva, dar eram foarte tare în dubii la un moment dat ce sclipici să pun peste ceea ce urmează să pictez. Aveam opțiunea alb, auriu, roșu sau argintiu și nu mă puteam decide nici cum. După ce am terminat tutorialul, m-am gândit că mi-ar plăcea foarte, foarte tare să folosesc roșu, dar nu eram hotărâtă, așa că am ales argintiu peste argintiu, să văd cum iese, dar mie îmi place foarte tare, numai că în poze nu se vede exact ca realitate, din păcate, sau în filmuleț. Așadar, draga mea urmăritoare, te îndemn doar să-ți comanzi această ojă semi-permanentă de la Hollywood Perfect Nails și sclipiciul tot de la ei, pentru că este extra, extra, mega fin și este într-o cantitate destul de mare, astfel încât chiar îți ajunge, n-ai stres niciodată, 10 grame de sclipici este foarte fin, adică eu sincer am mai căutat sclipiciuri fine, dar nu găsesc mereu de asemenea granulație cum este acesta și din cauza asta sunt încântată că este foarte, foarte mărunt. Urmează să ți-l prezint și pe acesta în tutorial. Și atenție, draga mea urmăritoare, am înțeles de la cei de la Hollywood Perfect Nails că urmează și la ei Black Friday. Ei nu au sărbătorit, să-i spun așa, Black Friday odată cu majoritatea oamenilor din România, să spun așa. Cel puțin asta am impresia eu că a fost Black Friday acum în 15-18 noiembrie. La Hollywood Perfect Nails va fi Black Friday între 22 și 30 noiembrie, dacă am înțeles eu bine. Poți să intri și tu pe site-ul lor, în descriere îți las link-ul și poți să intri să faci comenzi pe site-ul lor de produse Hollywood Perfect Nails. Iar dacă în secțiunea comentarii scrii codul Ionela și după ce ai pus comanda îmi trimiți mie o captură de ecran pe Messenger, o captură de ecran cu datele tale personale, adică, nu știu, adresă de e-mail și nume, exact din comandă, da? Să văd și prețul comenzii. Dacă îmi trimiți o captură de ecran, primești un cadou surpriză din partea celor de la Hollywood Perfect Nails, care sunt convinsă că te va încânta. Da? Deci trebuie să scrii codul Ionela în secțiunea comentarii și apoi să-mi trimiți o captură de ecran cu datele comenzii tale ca să te pot autentifica și să știu cui ordon să-i se trimită acel cadouaș, da? Pentru că s-a făcut comandă datorită codului meu. Așadar, cum spuneam, codul Ionela și apoi captură de ecran care mi-o trimiți mie cu datele comenzii tale pe Hollywood Perfect Nails în perioada 22-30 noiembrie de Black Friday. Abia aștept să vezi ce reduceri au. O să aibă probabil ceva reduceri foarte, foarte spectaculoase, undeva până la 80%. Așadar, let's go! Să pui comenzi multe sau mari, grase. Și da, uite, sclipicelul frumos despre care îți spuneam, de 10 grame argintiu, G401A Silver Multicolor, da? Este foarte, foarte frumos, foarte mărunt, poți să-l vezi și aici, este și el multicolor, ca și oja semi-permanentă, însă el fiind sub formă de sclipici, da, pudră, nu se vede atât de bine ca și la ojă strălucirea, să zic așa, holografică. Însă, în realitate, cum îți spuneam, se vede mult mai frumos totul. Din păcate, în filmuleț nu se vede chiar atât de
frumos. Dar este o cutiuță mare de 10 grame. După cum poți observa, nici măcar nu trebuie hârtiuță. Mă descurc cu acest borcanel special de la sclipici, pentru că am spațiu unde ajuns încât să-mi cadă restul de sclipici direct în cutie și nu în afara cutiuței, ca să mai am nevoie de acea hârtie, apoi să torn sclipiciul risipit în cutie și așa mai departe, ca să nu pierd sclipici deloc. Deci, multe avantaje. Așadar, 10 grame de sclipici, care formidabil, îți ajunge mult timp și ți-am spus, e foarte mărunt. Acum îți prezint o pensulă, o perie foarte, foarte frumoasă, tot de la ei, de la Hollywood Perfect Nails. Ce-mi place la ea e că e micuță, tot așa, parcă e de buzunar, așa, nu știu, e drăguțică. Dacă avea și un capac, ca atunci când o pui în buzunar să nu se strice perii, era și mai perfect. Dar e bine așa, pentru că, na, în mod normal, nu portăm produsele de manicură în buzunar. Dar eu îmi imaginez chestii drăguțe, pentru că e atât de drăguțică, încât mi se pare așa, purtabilă în buzunar. Desclipice, să zic așa, dau surplusul de sclipici jos și acum, sincer, mă chinui să-ți arăt efectul acesta splendid, care eu în realitate îl văd, însă nu prea reușesc, pentru că lumina mea e foarte puternică, videoclipul fiind filmat seara, n-am avut lumină naturală deloc și de la lumina foarte puternică aveam doar luminozitate intensă, probabil dacă aveam lumină mai slabă, exact cum vezi acum în poziția aceasta, vedeai mai bine puțin diferența între sclipici și oja semipermanentă. Oricum, îți pot spune că modelul a ieșit splendid și că sunt sigură că unul dintre clientele mele o să-l vrea, așadar fuga fuguța pe Hollywood Perfect Nails pentru a-ți comanda produse în perioada 22-30 noiembrie și în secțiunea comentarii să pui codul Ionela, iar apoi să-mi trimiți o captură de ecran cu datele comenzii tale în care să vadă numele tău, adresa de e-mail și suma comenzii tale, ca apoi să primești un pachetel, un cadouaș surpriză, un produs cadou surpriză în coletul tău. Draga mea urmărtare, se termină videoclipul aici, îți mulțumesc că ai fost alături de mine și de această dată și nu uita să zâmbești și până data viitoare să fii fericită, să mă urmărești pe mine în continuare, să distribui tutorialele mele, să dai like and share. Și de ce nu să pui comenzi pe Hollywood Perfect Nails, să lași un comentariu și te pup de nu te vezi până data viitoare, care sper să fie cât mai curând. Iată ce frumos am reușit să surprind în poze totuși acest model de unghii tehnice cu gel. Te pup, draga mea, următoare, ne vedem data viitoare. Pupici, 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 pupici!